Bună, sunt Andreea Zanfir, make-up artist la Funky & Salon și astăzi îți voi arăta cum îți vei putea realiza singur un machiaj perfect pentru petreceri și pentru o noapte în club. Vom începe cu demachiarea tenului. După demachiere se folosește o apă tonică sau apă termală pentru a curăța demachiantul și a lăsa fața curată și pregătită pentru machiaj. Vom continua cu aplicarea anticearcănului sub ochi și pe ploapă. După anticearcăn vom alege nuanța fond de tenului. Pentru ca machiajul să reziste toată seara, pudra transparentă și totodată fixatoare este esențială. Pentru machiajul de club am ales stilul Smokey Eyes, iar acum am aplicat o pudră protectoare pentru a evita pătarea pomeților cu fard. Începem aplicarea fardului negru. În continuare vom aplica pe arcadă o nuanță de portocaliu corai. Următoarea nuanță aplicată va fi o nuanță foarte deschisă, si de fată chiar se poate, pe arcadă pentru a scoate în evidență. Vom aplica o nuanță naturală de blush. Pentru un efect spectaculos, recomand aplicarea genelor false. Se aplică un strat subțire de lipici care va deveni transparent și se va lăsa câteva secunde pentru a se usca un pic, nu se aplică imediat pe ochi. Voi folosi un iluminator pulbere. Pentru buze am ales un gloss roșu și un creion în aceeași nuanță. Ten strălucitor, Smokey Eyes, gene false, ruj roșu glazurat, machiajul perfect pentru o noapte în club.